Intrăm în lumea în care oamenii devin tot mai puțin necesari? Hai să te întreb ceva înainte să încercăm un răspuns la întrebarea asta. Tu când ai văzut dacă au ajuns la tine anunțurile de la Google I.O. 2026 de săptămâna asta, cam cum ți s-au părut? Pentru că după mine încep să se cimenteze două tabere și amândouă au cumva dreptate. Uite prima tabără. Să vorbim în primul rând de cei care se uită la agenții ăștia care lucrează non-stop, 24 din 24 acolo în background și văd cum jobul lor este amenințat. Asistente care răspundeau la e-mail-uri, tot felul de secretare, oameni care fac programări, designerii la început de drum, cei care fac tot felul de modificări la început, programatorii juniori, cei care scriu cod acolo, boilerplate, cum îi mai spunem, sau poate marketeri, cei care fac research pe competiție. Toți oamenii ăștia, săptămâna asta, au văzut pe scena asta de aici de la Google fix produsele care le fac jobul, dar fără salariu, fără concediu, fără somn, doar token. Deci dacă ești în tabăra asta, dacă ești preocupat de chestiile astea, dacă ești temător, evenimente precum Google I.O. 2026 o să-ți dea motive serioase de anxietate și nu te judec. E o reacție rațională. Dar stai că vine și a doua tabără. Și acum o să vorbesc cu cei care se zbat să prindă luna din urmă, cei care au inbox-ul plin, care au 14 proiecte începute și doar 3 terminate, care sunt curioși și nemulțumiți tot timpul, care vor mai mult, mai bine, mai repede. Pentru ăștia, Google I.O. 2026 e Crăciunul. Dintr-o dată, soluții peste soluții, răspunsuri peste răspunsuri, agenți care fac munca pe care tu nu reușești să o dai gata. Iar problema nu mai e doar că n-au resurse, problema e că nu știu cum să înceapă oamenii ăștia. Și eu sunt unul dintre ei. Iar dacă și tu ești unul dintre noi, ăștia care vedem valul și vrem să prindem tot, stai cu mine în următoarele minute, pentru că ce vreau să-ți arăt astăzi, anunțurile de aici schimbă destul de mult lucrurile cum lucrăm. Și multe încep de săptămâna asta. Deci dacă ești din prima tabără, s-ar putea să stai și tu, pentru că ce vezi e o hartă pentru ce trebuie să înveți mâine. Așadar, Sundar Pichai a urcat aici pe scenă și ne-a spus că AI-ul nu mai e doar un chatbot care răspunde la întrebări. Știam deja asta, devine însă un angajat care lucrează și când dormi. All of the relentless shipping, the rapid advances in technology, it's been a period of hyper-progress. Mai ales când dormi, iar Google tocmai a făcut anunțurile care arată adevărata forță a gigantului de aici, din Mountain View. Și acum să vorbim de OpenAI, Anthropic, Microsoft, plus toate modelele open source care încearcă să mănânce piața celor de la Google și acum se uită la toate chestiile de aici și vor accepta nu doar că Google e greu de bătut. Eu m-aș hazarda să spun că e imposibil de învins. Înainte să-ți arăt de ce, hai să punem pe masă cifrele care cred eu că contează. Pentru că aici se vede totul. Never imagine I'd say quadrillion in an I.O. keynote, but here we are. Dăm un pic de timp așadar să-ți explic, pentru că miza nu mai e doar modelul de AI. Vom auzi mult zgomot despre cât de spectaculos e 3.5 Flash sau Omni, și sunt, dar eu cred că adevărata șmecherie e stack-ul. Și acolo Google joacă cam singur la masă, să zicem, și câștigă lejer oricât de nemulțumiți sunt cei care comentează de pe margine. Aici, la Google I.O. 2026, anunțurile au fost așadar o grămadă. Și hai să le luăm pe rând. Gemini 3.5 Flash, modelul nou, Antigravity 2.0, platforma de dezvoltare, Gemini Spark, agentul personal la 24 din 24, dar și CodeMender, agentul de securitate, Universal Cart, infrastructura de plată agentică, Omni, modelul de video, Project Genie cu Street View, Voice în Gmail, în Docs, în Keep, YouTube Shorts, Workspace, Cloud, Android Hello. With Docs Live, you can just verbally brain dump whatever is on your mind and let Gemini do the rest. Atât de mult încât audiența nu a făcut față la avalanșa de anunțuri și reține că o parte au fost deja vărsate de zilele trecute și altele vor veni încă în zilele următoare, așa că nu uita să te abonezi, pentru că o să mai încerc să mai fac niște completări și în Curiosity nu o să încapă tot aici. Dar hai să încercăm și hai să îți explic totuși ce înseamnă stack complet. De ce sunt atât de multe anunțuri? Uite, Anthropic face momentan cel mai bun model pentru cod, Opus 4.7. E ager, e atent, e capabil să lucreze ore în șir pe tot felul de task-uri agentice. Numai că Anthropic rulează pe Amazon și pe Google Cloud. Nu au chipul lor, nu au data center-ul lor și nu au distribuție directă către consumator. Și costă de rupe. Cei mai mulți nu ni-l permitem full-time pentru treaba noastră. OpenAI au ChatGPT, da, au 900 de milioane de utilizatori săptămânali, zic ei, au GPT 5.5 Codex, au tot felul de agenți, dar OpenAI rulează pe Microsoft Azure. Plus că au parteneriate cu Oracle pentru tot felul de capacitate, deci nu au nici ei chipul lor, nu au Android, nu au YouTube,
Deci ard prin bani ca lama prin unt. Microsoft au Azure, au și ei Copilot, au Excel, Word, Outlook, Teams, cine folosește, numai că modelul fundamental e de la OpenAI. Plus un chip Maya care încă nu rivalizează cu ce livrează Nvidia. Meta are modele open source decente, Llama 4 și ce mai urmează, are 4 miliarde de useri care nu sunt însă impresionați. Strategia lor e pe open source, deci nu monetizează direct inteligența, gratis și slăbuți. Și uite așa ajungem la Google, care are chipuri TPU proprii, generația 8, are propriile centre de date și ce centre de date au. Au Gemini, modelul, au Workspace, Search, Android, YouTube, Maps, Chrome, Wallet, Cloud. Și mai au și Waymo, și mai au și Wing și DeepMind. Asta e singura companie din lume care are de la nisip, adică siliciul din care se fac chipurile, până la utilizatorul final. De la chip de siliciu până la momentul în care îți zice câte ore mai ai de somn ca să-ți iei medicamentul de tensiune dimineața. Ăsta e stack-ul. Și ăsta nu se cumpără, nu se poate face peste noapte, iar avantajul ăsta se vede direct în prețul tokenilor, pentru că, așa cum am mai spus aici pe canal, productivitatea se va măsura în token, adică efort pe timp. Și hai pe numere ca să fie clar. Un agent care îți lucrează o oră în background, să zicem, gen îți scanează inbox-ul, sintetizează, fă-mi un draft de răspuns la cele mai importante, 10 mail-uri, consumă niște zeci de mii, peste 100 de mii de token input și 50 de mii output. Cifre pe care le scot din workflow reale, da? Nu din vise. Cât te costă chestia asta în realitate? Pe Claude, Opus 4.7, modelul de vârf de la Anthropic, cam $1,75 pe task. Cu noul tokenizer care produce până la 35% mai mulți token pentru același text. Adică e efectiv mai scump decât spune lista de prețuri. Și asta înfurie pe toată lumea. Pe GPT 5.5 de la OpenAI, în zona aia medie, undeva pe la $1 pe task cu variațiuni. Pe Gemini 3 Flash de la Google, cel actual, vreo 20 de cenți pe task. Iar acum Google scoate Gemini 3.5 Flash, care pe benchmark-uri publicate de ei bat Gemini 3.1 Pro la codare, la agenți și la utilizare multimodală, de 4 ori mai rapid decât alte modele de frontiere și e tot din familia Flash, adică sub $1 pe milion de tokeni, sperăm. Numai că aici vine partea care cred eu că e destul de importantă. Dacă agentul tău rulează 100 de astfel de task-uri pe zi pentru tine, pentru echipa ta, pentru clienții tăi, pentru business, diferența nu mai e între 20 de cenți și $1,75, e între $20 pe zi și $175 pe zi. Adică $600 pe lună sau $5.000 pe lună pentru aceeași chestie. Așadar, o să ne uităm înapoi și o să ne întrebăm când totul costa $1 pe task, ce făceam cu el. Iar răspunsul corect e rulezi cât de rar poți, pentru că până acum asta făceam. Acum o să începem să rulăm tot timpul, pentru că dintr-o dată este ieftin. Pentru Google, asta este arma cea grea. Nu e că modelul e mai bun decât Opus 4.7, că nu e încă, modelul e suficient de bun la o zecime din preț. Aici e diferența, asta e cheia. Iar când scazi prețul de 10 ori, agentul nu mai e un experiment. Încă o dată devine infrastructură, devine angajatul tău, model, angajatul lunii. Acum că am stabilit cam câte costă tokenul ăla ieftin, hai să vedem ce facem cu el. Introducing Gemini Spark. It's your personal AI agent that helps you navigate your digital life, taking action on your behalf and under your direction. It runs on dedicated virtual machines on Google Cloud, and it's 24/7. And yes, you can close your laptop. Gemini Spark este agentul personal 24 din 24. Lucrează în cloud, închizi laptopul, închizi telefonul, el continuă în aplicația Gemini momentan. E conectat la mail, la calendar, la Docs, Drive, Slides, toate chestiile alea, dar o să aibă MCP-uri către Canva și alte aplicații. Și poți să-i pui tot felul de task-uri recurente, îl înveți skill-uri noi, îl pui să-ți monitorizeze inbox-ul, să vadă când vin notele de la școala copilului, să-ți urmărească ședințele, tot felul de chestii de genul ăsta. Poți să-ți trimită drafturi, dar o să aștepte confirmare pentru acțiuni mari, gen plăți sau e-mail-uri. Spark is amazing at just brain dumping things on your mind. If you're super busy, it's almost you can just throw tasks over your shoulder. Spark will catch them and then run with them. Sună cumva ca un ChatGPT agent, sună Anthropic Claude Managed Agents, sună OpenClaw, da, seamănă un pic cu Copilot, evident. Numai că Spark are ceva ce încă o dată nimeni nu are. Are acces la Gmail, calendar, docurile tale direct, îți vede istoricul de pe YouTube, îți știe locațiile din Maps nativ. Nu trebuie să te rogi să te conectezi la 14 servicii și să crape la un moment dat. Start a few threads for me. The first one, find all the upcoming meetings with Sundar and turn them all hot pink so I don't miss them.
The second one, last night I met our new neighbor, John. Write a note to him and his family. Invite them to our block party because they weren't on our list originally. The third one, create a document with the top things my wife and I need to do for the kids before the end of the school year. Categorize it by deadline and priority. Make it easy to digest. I don't want to miss anything. Pentru un utilizator obișnuit, asta este o bătălie câștigată ușor. Iar pentru dezvoltatori, toate tool-urile alea de SDK, CLI, toate astea merg foarte bine și sunt lucrurile pe care ei le caută cu adevărat. Vorbesc despre Anti-Gravity 2.0, despre faptul că au aplicație de desktop, CLI, SDK, dar și o orchestrare de subagenți în paralel. Ai tot felul de task-uri programate, îl poți integra în Workspace, în Android, Firebase, Google Cloud. Pentru cine vine din Cloud Code sau din Cursor, sună familiar, dar pentru cine vine din zona Enterprise, unde trebuie să meargă peste totul bine, Anti-Gravity oferă o infrastructură solidă. Și aici o să o nuanță importantă încă o dată. Cursor are un pic de momentum, să zicem așa. Cloud Code are o comunitate, GitHub Copilot are 4 milioane de utilizatori pe săptămână. Codex de la OpenAI a depășit 5 milioane. Anti-Gravity intră așadar într-o piață destul de plină, dar au un model bun, numai că developerii deschid Cursor din reflex, nu Anti-Gravity. Asta se va schimba destul de greu. Dar Google au un avantaj. Au Android Studio integrat, cu un prompt faci o aplicație, o să vedem o grămadă. Apoi o împingi direct în Play Console pentru test și bariera dintre idee și aplicație o să scadă brutal. Nu înseamnă că vom avea aplicații mai bune, înseamnă că vom avea mai multe. Unele utile, prea multe proaste, câteva periculoase. Iar pentru ăsta din urmă vine al treilea jucător despre care nu vorbește nimeni, pentru că e greu de explicat. CodeMender. Numele sună dar ce face este important. Este un agent de securitate, adică identifică vulnerabilități în cod, propune fixuri precise, le testează, adică aplică patch-uri cu aprobarea ta. E dezvoltat inițial de DeepMind, acum o să fie integrat în Gemini Enterprise Agent Platform. Complicat, cu acces limitat. Dar în 2026, de ce e important? Pentru că jumătate din codul care intră în producție la companii mari e deja scris cu AI și asta nu zic eu, o zic toate companiile mari din industrie, o recunoaște și Demis Hassabis. Toți au declarat aici că mai mult de jumătate din codul lor, production ready, vine din utilizare cu agenți. Iar când AI-ul scrie cod, AI-ul aduce și bug-uri și vulnerabilități, plus niște dependențe noi pe care nimeni nu le-a verificat, plus o fel de librării obscure pe care le-a învățat în training și în care mai intră tot felul de hack-uri. Cine verifică toate chestiile astea? Ai nevoie de echipe de securitate care erau și până acum prea mici. Acum o să fie depășite. Și CodeMender ar trebui să fie răspunsul, dar nu e singurul de pe piață. Anthropic are Outcomes, Mythos, OpenAI a scos Codex Security în preview, GitHub are Copilot, AutoFix. Anul acesta codul va fi așadar mâncat complet de AI pe partea de producție, dar și hacking, alb sau negru. Numai că Google are aici un avantaj real. Are acces la o cantitate masivă de cod open source pe care l-au văzut în training, plus integrarea din cloud în Workspace, în Anti-Gravity. Deci de la omul obișnuit la directorul de la IT au cam văzut de toate. Pentru companii, pentru bănci, pentru sănătate, pentru orice domeniu în care merge și așa, poate însemna o pagubă reală și ăsta este feature-ul de care va trebui să vorbim în următoarele 6 luni, codul stricat. Nu e feature-ul care va fi viral, e un feature care o să facă diferența între business care livrează soft sigur și business care trebuie să explice într-o conferință de presă cum au pierdut și ei date ale unor milioane de clienți. Și hai să mergem la search, adevărata sursă de bani de pe internet. Vaca aia care dă laptele ce hrănește toate ideile de aici și cele care eșuează și tot nu moare. Și deși toată lumea încearcă să o scoată la pensie, supraviețuiește și face bani. Google Search primește anul acesta cea mai mare schimbare din 25 de ani. Ce o să vezi tu efectiv când dai un search pe Google? Cutia search box-ul s-a făcut mai mare, e dinamică, e multimodal, adică acceptă text, voce, imagine, fișiere video și taburi Chrome. My kid just fell into the duck pond and the wedding starts in 30 minutes. Where can I walk and buy her a new dress? Plus că o să aibă integrat Gemini 3.5 Flash direct. Și o să meargă la toată lumea și o să fie gratis. Și m-aș putea opri aici și aș putea să spun că Google deja a învins. E imposibil să bați Google Search. Dar asta e doar partea cosmetică. De desubt sunt două chestii care schimbă, cred eu, internetul. Mare atenție! O să avem information agents, adică o să-i spui direct în Google Search ce cauți. Să zicem apartamente, pantofi, nu știu, acțiuni, lansări de produse, legi, reglementări, orice. Agentul scanează netul, social media și alte surse Google de date reale, nu știu, date de finanțe, de sport, de shopping și îți dă alerte când apare ceva relevant. Pentru un utilizator obișnuit e magic. Pentru internet e complicat.
Pentru creatori, jurnaliști și tot felul de magazine online care depind de trafic, e începutul unei probleme reale. Pentru că dacă Google îți dă răspunsul direct acolo în search, și graficul, și o mini-aplicație ca să urmărești chestia aia, plus un buton de cumpărare, de ce mai intri pe un site? Deci nu știu, o să moară shopping-ul? Nu. Dar o să moară contentul prost? Aș spune fuck yeah! Gata cu clickbait-ul ăla. Sau poate doar visez frumos. De ce spun că visez frumos? Pentru că o să avem și mai mult generative AI direct în search. Adică când dai o căutare o să-ți facă direct tabele grafice și poze și simulări, mini-aplicații încă o dată, direct acolo. Dar o să-ți facă și aplicații. Vrei un tracker de fitness? Îi spui, îl primești. Cu date proaspete, review-uri, hărți, vreme, surse locale, mini-app-uri pe care nu trebuie să le mai cauți în Google Play sau într-un alt App Store. Și ăsta nu e feature-ul care omoară un site web, e feature-ul care omoară mii de aplicații stupide, pline de reclame, care făceau app slop. Uite că am inventat un cuvânt aici ca să semene cu AI slop, adică prostii banale făcute cu AI care doar să-ți distragă și să-ți ia atenția. Toate astea au făcut avere pe baza ideii că oamenii o să-și downloadeze chestii și o să se uite la reclame să le poată folosi. O să descărcăm mai puține, nu știu încă, dar pentru startup-uri întrebarea e dură. Dacă Google poate genera în search o versiune suficient de bună a aplicației tale, tu ce business mai ai? N-am răspuns, așa că hai să trecem la Gemini Omni. Eu i-aș fi spus Gemini 4.0, dar nu lucrez la Google. Over the past year, AI capabilities have leaped forwards, and artificial general intelligence is just a few years away. E un model nou și e foarte tare. Creează orice din orice, mai ales video, din text, din imagine, din alte clipuri video sau din voce. I'm excited to announce Gemini Omni. Sau din orice combinație dintre astea. Apoi editezi după ce le-ai generat. Schimbi acțiunea, schimbi mediul, dar păstrezi personajele și fizica mediului. Poți face direct avatare digitale cu vocea ta, dar vor fi marcate cu Synth ID peste tot. Asta e un fel de ștampilă de proveniență și va deveni aparent standard pe internet pentru orice e făcut cu AI. Trebuie să mai vorbim despre chestia că e foarte important. Sună bine. Iar pentru creatori e uriaș. Numai că, hai să fim onești, OpenAI au Sora 2 de luni de zile și se pare că merge la cimitir. Nu știu, Runway are Gen 4, Pika, Luma, Kling, Minimax. Toată lumea a lansat câte ceva. Seedance face deja treabă excelentă. Google vine așadar cam ultimul la masă, dar o să mă uit cu atenție la ce livrează, pentru că Omni a învățat cam tot internetul. We're starting with video, but over time, Omni will be able to generate any output from any input. Avantajul lor, exact ce ziceam, distribuția pe YouTube, mai ales pe Shorts, pentru că Omni vine gratuit pe Shorts săptămâna asta. Asta nu este un feature de demo, e un feature care va schimba feed-ul tău repede, în câteva săptămâni. Plus, Flow Music în Gemini. Avem o aplicație separată, de acum integrată direct, ca să faci muzică. O editezi după aia pe secțiuni, schimbi versuri, schimbi beat-ul, drop-ul. Poți să faci cover low-fi al unei piese pe care ai compus-o ieri. M-am jucat și eu cu ea, e foarte ușor de făcut. După care îi faci videoclip cu Omni. M-am jucat încă o dată cu ea și mi-a stat mintea. E la fel de faină ca Suno, dar e gratis dacă ai Google. E o mișcare șmecheră. Pentru noi creatorii, asta înseamnă așadar două lucruri. 1. Bariera de intrare scade. Cineva fără echipament, fără cunoștințe, poate să facă shorts care arată profi. Acum, oricine concurează cu tine pe content, cu bani, o să cheltuiască și mai puțin ca să se bată cu tine. Și asta înseamnă că o să fim înnecați în slop AI. Iar diferența ta rămâne să fii creator real, autentic, cu față, cu voce, cu prezență, care mai și greșește, și chestia asta o să devină și mai valoroasă. Altfel, de ce plecăm de acasă la capătul planetei la evenimente de genul ăsta, nu? Pentru că oamenii vor căuta semnale de autenticitate într-un ocean de bălării vizuale și de zgomot. Asta e implicația reală a lui Omni. Visez frumos? Nu cred. Eu cred că trimitem la pensie și umplutura aia de pe net, încet, dar sigur. Și acum ceva ce mi-am dorit să văd cu ochii mei, pentru că nu am crezut că este posibil și am avut chiar și acces la un mic demo. Project Genie iese din laborator la versiunea 3. Vorbim despre un generator de lumi virtuale de la DeepMind, de la laborator, care generează lumi 3D interactive dintr-un text, dintr-o imagine, acum și din Street View. Eu am făcut un supererou, puțin cam musculos, care explora un castel cu vampiri, pentru că, de ce nu? Și aveți aici este cea mai tare chestie. Am creat o lume de la zero, un castel în Transilvania, și o vom explora cu personajul pe care eu l-am ales, un bodybuilder, în shorts. Let's do this! Dar să zicem că vrei să te plimbi pe podul Golden Gate.
Sau să zicem că vrei să înnoți pe sub apă sau să fie apă peste pod, cu pești în jur, selectezi locul pe hartă, alegi stilul Ocean World, definești personajul tău și Genie generează o lume 3D. 720p, 20 până la 24 de cadre pe secundă, până la un minut de interacțiune continuă cu memorie persistentă. Aici suntem la simularea realității. Eu zic că vine 4K la următorul eveniment Google. Models like Veo, Nano Banana, and Genie are able to create extremely realistic videos, images, and interactive simulations. Although not perfect, they already demonstrate some impressive notions of intuitive physics. And with Omni, we've now made even more progress. It's a step change in simulating things like kinetic energy and gravity. Acum, pentru cei care nu înțeleg de ce sunt eu atât de incitat de chestia asta, Genie, acest Project Genie nu e un video, e un mediu pe care îl explorezi ca în jocuri. Are obiecte care rămân unde le-ai pus. Totul e generat pe loc de AI, doar că tu ca utilizator final zici, ok, mișto, dar la ce îmi folosește? Răspunsul nu e pentru tine. Genie o să fie pentru roboți și pentru mașini autonome, cred eu, care o să învețe să se descurce fără să te calce pe tine pe degete când învață despre lume. Genie e infrastructura cu care se vor antrena agenții, gen cum ar fi roboții de la Boston Dynamics, Figure, Tesla, mașini Waymo, Zoox. Toți au nevoie de simulare la scară imposibil de produs în lumea reală. Iar Genie le dă fix chestia asta. Lumi care nu există, cu fizică, cu situații pe care s-ar putea să le întâlnească sau în lumea reală. Și apoi pentru creatori, pentru educație, pentru gaming, pentru arhitectură, eu cred că schimbă totul. E începutul unei ere în care nu mai trebuie să înveți, să zicem, Unreal Engine, nimeni nu știe, ca să faci un mediu interactiv. Sunt foarte puțini oameni care se descurcă. Project Genie devine disponibil însă doar pentru Google AI Ultra de $200 pe lună, dar și acolo e limitat. Iar acum, înainte să trecem la un One More Thing, hai să vorbim un pic despre acel Universal Cart, care e un coș de cumpărături inteligent, care funcționează prin mai mulți comercianți, e cross-merchant. Adaugi din Search, din Gemini, din YouTube, din Gmail și chiar din Shopify sau alte platforme. Și coșul ăla lucrează undeva în background, găsește promoții, reduceri de la alți comercianți, îți verifică dacă sunt compatibile piesele de calculator și te alertează când se schimbă stocul. Îți propune chiar și alternative și asta cred eu că o să facă și mai dură competiția dintre magazine. Chiar va trebui să ai ceva mai bun și mai ieftin decât ceilalți. Va fi greu. Ce punem peste asta mi se pare însă și mai trippy. O să avem Agent Payments Protocol, AP2. Asta înseamnă că AI-ul tău o să poată să facă shopping pentru tine cu limite. Nu știu cât de clare vor fi limitele alea, dar o să poată plăti numele tău agentul pe niște criterii pe care tu le setezi. Să dai un portofel și niște bani. Și aici este momentul în care AI-ul o să consume, dar cred că o să poată să și facă bani pentru tine. Nu e doar vorba de comoditate pentru utilizator, e vorba că încearcă să ofere ceva care să ocolească Amazonul și să schimbe relația cu magazinul tău preferat. Eu cred că Google vrea să devină comisionul invizibil pe care orice agent îl plătește când intră pe internet și caută produse. Deci agenți care o să aibă portofel. Pentru noi în România, încă nu. Se lansează aici, în SUA, în Canada și în Australia, poate după aia în Marea Britanie. Noi ne uităm de la distanță. Numai că, aici trebuie să trec la partea pe care nu o spune nimeni pe scenă. Înainte să închei, vreau să-ți povestesc despre ceva ce am văzut cu ochii mei aici în ultimele 2-3 zile. În timpul evenimentelor de la I.O. am asistat și la un demo de livrare cu drona de la Google Wing. Nu știu că ați auzit de ele, sunt niște drone autonome, au viteză maximă de 100 de km la oră și poți zbura vreo 20 de km dus întors. Îți livrează aproape orice în jumătate de oră maxim și funcționează deja în Texas, în Atlanta și în Houston, iar până în 2027 vor acoperi 40 de milioane de americani. Încă nu au planuri să iasă din Statele Unite, dar eu am vorbit cu unul dintre managerii din echipă și am un interviu pe care o să-l pun în secțiunea de membri aici pe canal ca să înțelegi cam unde se duc. Creating a technology that is lightweight, that is quick, that is efficient, and above all has redundancies and is really safe to do it has been a big challenge and why it took so long in development, because we wanted to make sure that this was something that our communities could trust. Deci pentru cine vrea să intre în detalii despre cum se pot coordona dronele astea simultan, dacă pot fi preluate manual, ce reglementări au rezolvat și ce urmează, încă o dată merită să vezi clipul. Și asta mă aduce la ceva ce mă doare. Wing livrează în SUA. Tesla
se conduce autonom în SUA și un pic în Olanda. Au Zoox în Las Vegas, v-am arătat unde am făcut și un video. Waymo are robotaxiuri pe străzile din Phoenix, San Francisco, Los Angeles. Le-am văzut peste tot. Fac un video cu Waymo cât de curând. Faza e că toți cei de mai sus, plus Google cu agenții ăștia, plus Spark, plus Daily Brief, n-am apucat să vă zic mai multe despre el, plus Universal Cart, toate sunt lansate prima oară aici în SUA, iar pentru noi, restul lumii, asta înseamnă un singur lucru. Distanța dintre bărcile astea crește, nu doar tehnologic, ci practic în viața de zi cu zi a unui american mediu, viața arată dintr-o dată un pic mai SF. Pizza vine cu drona pe bune, mașina se conduce singură pe bune, inbox-ul e gestionat de un agent, codul este scris de agent, un părinte primește de la școală un brief automat al copilului lui dimineața, iar plățile, deciziile, comparațiile, toate astea o să înceapă să le facă roboții pentru tine. Chestii pe care noi încă le facem manual. Pentru noi, în România, asta înseamnă două chestii, mare atenție. 1. Trebuie să fim un pic mai rapizi în adopție. Gemini 3.5 Flash, Anti-Gravity, Omni, AI Mode, toate astea sunt accesibile global de azi, deci încearcă să le folosești. Cine nu o face, eu cred că pierde din productivitate pentru că trebuie să învățăm să le folosim urgent. Și multe sunt gratis încă. 2. Când o să ajungă Wing, Waymo, Spark, toate chestiile astea și în Europa, va trebui să fim pregătiți. Ne trebuie legislație, ne trebuie infrastructură și ne trebuie și mentalitate. Pentru că o să vină, dar greu. Întrebarea nu e dacă, însă ci când. Și m-aș bucura ca cineva de la transporturi de la noi să îi cheme la testări. Și pe ei, și pe Tesla, și pe toți ceilalți. Și apropo, mai am un teaser. Ziceam că pregătesc un video dedicat Waymo. Am avut o experiență directă pe care vreau să vă povestesc cap-coadă acolo. Eu cred că merită să vă abonați doar pentru chestia aia, pentru că am forțat un pic limite. Deloc simpatică. O să vă spun sincer, nu mi se pare frumoasă, mi se pare chiar urățică. Ne apropiem de final, hai totuși să tragem și o linie. Google a venit așadar cu cea mai bine asamblată ofertă din ultimii ani. Sunt motivați. Nu pentru că ar avea însă cele mai bune modele de AI. Anthropic, încă o dată, este superior la programare complexă și la muncă de agent. OpenAI e încă mai bun la voce și l-a atras clienți obișnuiți care își întreabă AI-ul cam orice, inclusiv chestii intime. Dar există și modele open source care cresc foarte repede, cum e DeepSeek. Numai că Google e singura companie care, încă o dată, joacă în toate ringurile. Au tot. Au chipuri, centre de date, au modele, au produse și au distribuție globală către miliarde de oameni, inclusiv în România. Au roboți, au mobilitate, au comerț, au plată. Plus că au chestia asta cu prețul tokenului care mi se pare ca un motor de rachetă care acum merge pe curent ieftin. Poate până aici ți se pare că i-am făcut campioni imposibil de învins. Nu chiar. Pentru că în AI, săptămâna viitoare, cineva mai scoate ceva și eu abia aștept să văd. Anthropic livrează harness peste harness. OpenAI vine cu un codex mai bun, cu tot felul de agenți. Microsoft o să repare Copilot. Meta poate își deschide și mai multe modele noi. Vedem cursor care îi ține pe tot felul de dezvoltatori captivi și se investesc sute de miliarde în toate chestiile astea. Niciodată în istorie nu s-au băgat atâția bani într-o singură industrie atât de repede, nici măcar economiștii nu știu ce să mai creadă și le e un pic frică. When we look back at this time, I think we will realize that we were standing in the foothills of the singularity. Dar ce ne pasă nouă? Pentru utilizatorul obișnuit, pentru tine, pentru mine, pentru afacerea ta, întrebarea reală nu e ce model folosești azi, e în ce ecosistem o să-ți închizi datele și munca. Pentru că acolo va trăi agentul tău și acolo se va plăti chiria pentru tot ce face. Iar Google, după evenimentul ăsta, eu cred că rămâne candidatul cel mai serios pentru partea de ecosistem. Și așa ne întoarcem la întrebarea de la început. Cele două tabere, cei anxioși și cei nerăbdători. Știu că nu ți-a cerut nimeni să alegi o tabără, dar cred că va trebui să o faci. Și apoi să acționezi. Și am un feeling că dacă ești aici, după aproape jumătate de oră, ești cel puțin curios. Bravo ție! Așa că hai să ne vedem în Curiosity cu niște completări despre toate chestiile astea, că nu am căput totul într-o jumătate de oră. Dă un like, un subscribe și comentează mai jos. Și încă o dată, interviul cu managerul Wing o să-l găsești în secțiunea de membri, iar clipul cu Waymo vine în următoarele zile. Gata, eu sunt George Buhnici, îți mulțumesc că ești cu mine și ne vedem data viitoare. Până atunci, să vă fie numai bine!